propunerea PNL-ului vis-a-vis de domnul Maria Munteanu, aș vrea să las un liberal autentic, persoana domnului Daniel Barbu, să vă spună câteva cuvinte. După manifestul, scrisoare pe care l-a lansat ieri președintele Călin Popescu-Tăriceanu, vreau doar să vă spun că l-am cunoscut și eu pe domnul Maria Munteanu în anii 98-99, când eram și eu președinte la Liga Studenților din Agronomie la momentul respectiv, și prin anii 2000, foarte puțin. Am o părere conturată despre domnia sa, dar nu cred că face obiectul unor afirmații publice. Însă, pentru că am văzut în spațiul public foarte multe aprecieri că dânsul îmbrățișează un curent neolegional sau că îmbrățișează, spun liberalii astăzi, un curent liberal, eu cred că dânsul îmbrățișează un curent al oportunismului. Pentru că în anii 92, 93, 94, când se pare că a făcut acele afirmații, dacă ele sunt adevărate, probabil că a simțit nevoie atunci să iasă în evidență împotriva conducerii de atunci din stat cu astfel de afirmații care, sigur că păreau atunci ieșite din decor și creau oarecare atenție asupra domniei sale. Astăzi, dacă este mai bine să fii liberal, atunci îmbrățișez fără niciun fel de probleme doctrina liberală. Vreau să vă spun că sunt extrem de îngrijorat de faptul și aici, sigur, am foarte mulți prieteni care fac parte din Partidul Național Liberal, sunt foarte îngrijorat de faptul că în interviul de ieri, dacă nu mă înșel, domnul Marian Munteanu a spus fără niciun fel de ezitare că nu l-a interesat liberalismul, ci l-a interesat componenta națională din Partidul Național Liberal. Este foarte bine, cred eu, pentru cei care sunt liberali, care întotdeauna au promovat astfel de principii liberale, cei care au plecat din PNL și au venit în ALDE, pentru că aici, sigur, dincolo de